Și trage aerul în tine, a 11-a. Tu stai acolo să-l prinzi dacă e scadă. Da. Iar cu ultima răsuflare, da? Mai, dar stai că până la nivel. Elefantii cu crasă de coliu. Uite-l și pe leșinată. Hai pe corcodel. Hai în dă-pe, sugios. Hai în sugio, mă, căcatul. Hai mă, corpul ăsta. Nu mă, stai iarăși, hai pe mine. Hai că-l fac eu ăsta. Hai mă, coare, hai. Dar te strâng eu. Nu mă las să-l strâng eu, hai. Hai că ăsta încă filmează. Hai că ăsta încă filmează, cât filmează? Nu mai te bagi nimica. Că bubneteară să tot acolo. A 11-a oră ții aerul în tine. Și coatele apropiate. Hai mă, gata. Băi, respiră, mă! Băi, respiră! Bă! Respiră, mă, du-te în gură! Bă, vii că ne-ați auzit! Uite, nu pun! Respiră, mă, du-te în gură! Ce-ai văzut? Te filmăm? Gata? Aude, se filmează cum fumează în pula mea. Hai mă, Corco, vrei să mai fac? Hai că-ți fac chestii. Bă, hai mă, Corco, vrei să mai fac? Hai mă, că-i fac. Uite, ăsta e veșinatul. Să strâng eu. Să strâng eu. Hai mă, nu mă, tot eu. Ce fac? Nu mă, ce Hai să vezi, nu, să vezi cum faci. Mamă, ce bun am făcut. Hai mă. Dar strânge-l mă tare. Dar voi v-ați evoluat în pula mea asta când puneam aici, vrei să prind. Așa și eu vreau să le pun așa în pula mea. Vreau să mai aici, să te în gură. Gata? Hai, fă-i mă! Hai mă, pe mine. Strânge-mă sub partea. Hai, lasă-mă că strâng eu. Lasă-mă să mă strânge ăsta. Lasă să mă strânge ăsta. Hai, vină și filmează. Hai mă, filmează. Stai acolo pe parte, da? Cârbaile să mă fac. M-am gândit. Mama, te știi că pe ce la pula de... O te știi toată în pula mea. Dar vreau să uite fața aia, papi, vreau să uite. Corco, Zi-mă. faci mie acum, da? Dar mai iau față totul seara, ia uite-mă. Vreau așa? Mamă, dar tu știi cum te zice Alex, să nu sigă. Și faci, da? Cea. Dar cum acum? Hai mă, putem să mă piață eu, dar acolo că sunt eu. Bă, dar ce-am mers cu el, ce-am? Dar te trăgă așa, doamne, pula aia. Nu mai, nu-l face